Salutare și bine v-am regăsit la un nou video episod. Astăzi ne vom juca un joc care cred că l-am mai postat pe canal alături de David, e și el aici, face intro-ul. Vom face un hide and seek, da, ați auzit bine, vom face un hide and seek în Sniper Arena. Haideți să nu mai stăm la gânduri și să, la discuții de fapt, să vedem ce spunem. Ai revenit? Ok, momentan văd că nu răspunde, cred că mai are ceva de făcut, dar până atunci da, noi mai așteptăm. Oh my god. Lucas Bones. Cine a băgat cei mai mulți Robux. Mamă, cât a băgat. Ești, cine a băgat. Mama, se bagă de rău în jocul ăsta. Ok, în fine. Ai revenit? Baboi? Baboi, ai revenit? Da puțin risă la joc. Așteptăm, nu contează. Cred că te dau puțin pe mult. Te dau să-mi fac intro. Ok. Bun, deci. Da, să nu încărcăm intro. Bun, deci. M-am jucat și fiți atenți ce am făcut rost. De cuțitaițărul ăsta e foarte blană. Costă și foarte mult, 15. Leisan. Să mă anunțe când e gata. Mergem înapoi în lobby. Lobby. Auzi, am terminat. Ok, haide că a terminat. Haide, astăzi să ne jucăm hide and seek, ok? Azi ne jucăm hide and seek. 50 de minute ne ascundem, 50... Cine numără primul? Hai că număr eu primul. Tu te ascunzi. Nu mă număr eu. Ok. Te pui cu capul la perete și nu pândești. Bun. Deci, cred că o să am un minut să te caut. Da. Stai puțin că nu prea cred că am pe unde să mă Hai ascund. să vedem că v-am promis în Slap Tower, când ne-am jucat Slap Tower, că fac hide and seek cu Nico, deci v-am făcut hide and seek. Și el face episod și a făcut intro, mi-a făcut și intro. Dacă te ascunzi înainte de timer, poți să mă anunți. Stai că nu știu dacă e bine locul care mă ascund eu. Vedem. Dacă te găsesc. Haide, gata, poți să mă cauți. Oh my god. Bă, dar ai voie să dai doar cu cuțitul, adică dacă mă vezi de la îndepărtare, nu dai gen cu sniper, vii cu knife să dai. Dar eu n-am voie să fug. Mă, sper să nu mă vadă. Fire. Mă vezi? Ok, e bine că nu mă vede, ok. Dar cum ai văzut așa ușor? Oh my god. Deci, 1-0. Acum iar mă ascund. Unde-te cu capul la perete? Tu, că toată runda. Și dacă tu câștigi toate rundele, e 1-0. Bine. Am uitat. Hai că acum Nu știu să mă pun.
Ok, gata. Unde stai? Gata. Uite la ce frică mie! Stai să-mi asculte pașii. Oh my god! M-ai văzut? Vezi că te auzi bine. Oh my god! Mamă, nu știu când nu m-ai văzut, bă. Mamă. Încă puțin, mai am ceva. 50 de secunde, ok, 45. Hai, te rog. Nu, fără de-astea, că dai seama. Și n-am cum să te văd, că nu... Stau undeva ascuns rău. Am făcut zgomot. Mamă, dacă mă găsești în asta 10 secunde. Te rog. Bine, mă, let's go. Eram undeva, dar nu pot. Acum stai că trebuie să te omor, cred că, ca să-mi iau punctul. Nu. Ok. Adică să consideră că... Hai, chestionat. Hai, gata. Nu, mai stai. Mai stai. El nu știe ceva. Dar nu mi zic. Are webhack. O să vezi pe video. O să vezi pe video ce-am făcut. Gata? Nu, să termin timerul, să termin, gata, caută-mă. Am făcut zgomot, ei! Am auzit ceva. Dar mi-am făcut zgomot! Mi-a schimbat locul. Am auzit o încărcătură. Nu-i auzit nimic! Oh my god! Mamă, dacă treci pe undeva, mă vezi, cred că. Dar nu cred că ți-a ascuns bine. Bine! Dacă câștig o să fie 2-1 gen scorul. Chiar dacă la noi nu se pune. Unde ești? Trebuie să dai Gata. Deci e 2-1 scorul. Deci. Acum n-am putut să mă spun. Nu. Ochii, pune ochii. Am pus. Uite, acum nu mă uit, să știi. Păi dar nu aici. Nu Păi aici. dar nu mă uit, bă, am ochii închiși. Ai aici, așa. Bine, mă fac. Păi dar am ochii închiși aici acum mă uit. Uite, pun și pe... O să pun... Nu, uite, am ochii închiși. Gata? Am ochii închiși, jur. Jur pe ce vrei tu că am ochii închiși. Gata? Stai. Intră aici. Gata.
sărăcie, nu băgați în seamă. Haide, 3-1, 3-1, 3-1. Nu, dar pe unde ești? Eu sunt undeva ascuns. Oh my god! Dacă ești sus, are cum ești acolo. Dar eu nu mă mișc, eu stau doar într-un loc și nu mă mișc. Trebuie să dai loc la... Trebuie să dai... Știu unde ești acum. Gata. Da, n-ai, mă. Oricum e 3-2. 3-2, da. Acum, să fie mai greu, la și 20 trebuie să te la și 30 pot să găsesc. Pot să fie mai greu. Am înțeles. Gata. Nu mă găsesc niciodată aici. Gata. Oh my god! Deci mai am 2 runde de câștigat. Nu mai am... Da, 2 runde. Am trecut de lângă tine. Nu știu. Că nu pot să... Să zici că n-ai mă cum să te găsesc dacă nu zici măcar un hint. Păi dar sunt undeva chiar eu nu te văd. Că m-am băgat în ceva. Cred că știi deja, dar Nu mai joc, bă, dacă nu dai hinturi, sigur mă vezi. Am dat. Ce hint? Nu hint, am făcut un zgomot, am tras cu arma. Ia dai reload la un... la Vanguard. Mai văzut unde eram? Nu știu. Gata? Nu, păi stai că de-abia să merge. Haide, gata. Crezi că stau așa. Oh, nee! 3-3. Pune ochii. Videoclipul ăsta, fraților, o să fie mai lung. Gata? Nu. Nu mai merge cu tine. De ce n-am... Ai, te-ai uitat că s-a văzut. Bine, nu mai mă uit, gata. Gata? Eu trebuia deja să te găsesc. Da, te-ai uitat atunci
Deci tu și te uiți. Nu m-am uitat. Ba da, te-ai uitat atunci. Se vede pe video cum ai făcut puțin așa, te-ai uitat cu spatele. Bine, nu mai mă uit, gata. Uite, se vede și pe video. O să te uiți, poți să te uiți pe video, că n-am. Gata, hai. Bine, cred că știu unde. Deci e 4-3. Trebuie, deci mai are încă o rundă și gata, eu mai am 2. Ai câștigat. 1-0. Hai, acum mai uite cap. Zero! Haide, acum eu mă spun. Am niște locuri de acuz. Nu, vedeți sau nu, haide. Nu, păi, cu același hartă. Vezi că o să mă uit pe video cu video. Eu sunt cu... Eu mă uit aici, fac. Dar nu te văd, eu mă uit în perete. Ia zi. Trebuie să ne punem, adică să ne scuipăm. Dacă mă găsești, trebuie să mă duc să te Nu cu de-astea, că noi... Bă, nu suntem reali. Nu suntem în... Nu suntem în... Vața ascunsălea ca... A întors capul și s-a văzut ceva roșu din prima. Nu, mă, fără scuipa, că nu ne jucăm în realitate. Haide să știi. Hai, vină, mă găsești. Gata? Da. Da? Nu, te-ai uitat. Păi da. Și că la tine, bă, cât de repede puteai să ajungi? Cât de repede? Că a început meciul și... N-ai voie. A început meciul și tu direct gata. Mi-am dat seama că te-ai ascuns undeva în spate acolo. Ăsta-i. Bine, mă. O să vezi pe video. Gata, trebuie să caut. Bine, gata. Păi trebuie să te caut. Bine, gata, boss. Stai să mă uit după tine. Stai. Ok, listen. Bă, te-ai uitat, nu mai joc. Uite-te pe video. Uite-te pe video. Nu mai joc cu tine, deci nu mai joc. Dacă mă gândești și cu asta, chiar că nu mai... Te uiți pe video și vezi totul. Da, și 20 măcar. Până atunci stai să văd și eu dacă mai filmez. Mai filmez. Gata, eu vin să te caut. Bine, bine. Că nu mă găsești până pa... Iată. Bă, dar nu mai vreau
să deschid. Bă, dar tu te schimbi că se auzea pași deasupra mea și nu erai. Să vedem, poate-i sus pe aici. Fugi până nu mă fac. Nu, stai că trebuie să... Bă, la 1 minut nu caut. Poate vin. Vezi că o să mă uit și eu pe video dacă ai clișe. Bine. Uităm pe video. Ai trecut pe lângă mine. Dar nu e nici în timer. A! Bă! N-ai voie. Dar n-ai voie! Nu s-a făcut capul. Ba da, păi nu e la prisele. Am n-ai câștigat nicio rundă. Și după aia vrei să ne jucăm pe Tower of... pe la Tower. Haideți, în alt episod, dar ăsta e Hide and Seek. Da, haide zic vreau. Și ne-am legat alia direct cu lopata, cu cuțitul, cu lopata. Cuțitul, cu lopata, cu cuțitul. Uite, să apăși și butonul ăla de like. Și subscribe. Dacă mai vedeți videoclipuri așa, în care mâine rup pământul. Daily match. E unul. Și cam atât a fost și videoclipul de azi. Dați voi videoclipuri așa, să văd acolo susținere. Pa, pa! Da, cam atât a fost cu acest video. Fac și outro acum. Dacă mai vreți să facem episoade alături de David, episoade foarte șmechere, nu uitați să apăsați butonul așa de like, un subscribe și un Gata, share. voi, am terminat. Că da, mai avem foarte Auzi? puțin până la suma de 200 de abonați. Am Hai, terminat. eu am fost Vampirașul și v-am pupat. Pa, pa!